La început pare doar o joacă, până când joaca devine un lanț. Adevărul este că dependențele nu încep când pierzi tot. Ele încep atunci când spui, mă pot lăsa oricând. Nimeni nu ajunge acolo într-o zi. Ajunge prin decizii mici, dar repetate. Pentru că dependențele încep ca o plăcere, apoi devine un obicei și se termină ca o robie. Drogurile nu distrug omul din prima. Îți dau întâi ceva ce îți place și apoi îți iau tot ce ai. Și dacă am fi sinceri, exact așa lucrează și păcatul. Îți dă puțin, iar apoi îți ia totul. Poate spui în mintea ta, pentru mine e prea târziu, eu deja sunt prins. Dar ascultă-mă bine, faptul că simți că nu ești bine, asta înseamnă că nu ești încă pierdut. Poate ai încercat să ieși și n-ai ieșit. Poate zici de multe ori că să te oprești și nu te-ai oprit. Poate e obosit să mai încerci. Poate e obosit să mai lupți. Și te-ai obișnuit cu starea aceasta. Adevărul este că există cineva mai puternic decât orice dependență. Primul pas nu este să demonstrezi că poți să faci asta singur, ci este să recunoști că ai nevoie de ajutor. Iar Dumnezeu nu va sta nepăsător. Și în momentul acela va începe schimbarea.